Salut YouTube! Sărbători fericite! Alex și cu mine am făcut două streamuri în colaborare cu Lidl, hashtag ad. În primul dintre ele, Alex ne-a gătit live, mie și Sabinei, aperitive, fel principal, desert, toate superbe și toate făcute din gamele Delux și Favorina, pe care le poți găsi în perioada aceasta chiar la Lidl. Gamele sunt gândite în jurul sărbătorilor și poți să găsești de la dulciuri de sezon în gama Favorina până la preparate perfecte pentru o masă onomastică în gama Delux. De asemenea, poți să găsești și jucării festive, cum ar fi pinguinul Valin, care dansează, sau renul vorbitor, cu care ne-am distrat la Alex pe stream. Wow, ce îmi place să mănânc la Lidl! Găsești cele două cataloge de săptămâna asta jos în descriere, super recomandăm. E, și în timpul streamului de la Alex, v-am rugat să ne trimiteți propriile dumneavoastră dish-uri gătite cu gamele Delux și Favorina, iar în videoul de azi o să ne vedeți cum am notat și pe locuri făcut mișto de preparatele dumneavoastră. Enjoy! Hai să vedem. Bun, ia, ce avem aici? Avem aici pentru început, da. Niște noodles cu nuggets. Cu chicken nuggets, da. Exact. Bă, nu știu ce să zic. Pare, mă uit așa pe margini și văd că s-a folosit probabil ulei de susan sau ceva, că e pătat, vezi cum e pătată farfuria. Auzi, dar oare sunt nuggets? Păi că pare că sunt... Nu știu, e ceva breaded. Aici, dar... uite, aici, de exemplu, Bushu ne zice că e interpretarea de sweet and sour chicken, cred. Fazi că oamenii n-au zis exact ce au gătit. Aha. Și acum trebuie să... Păi, dar e ok, că e parte din... Da. Dar sper că observi că acest om este rafinat, adică nu e așa orice... Da, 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 absolut. Eu vreau să-mi iau bețe de alea de bambus, de alea, știi, lăcuite, făcute frumos pentru gătit, man, este wild. Da, pentru gătit, ok. Man, când faci o de-aia să întorci o friptură, să faci o omletă, să bați un nou, să așa, e super cu bețe, e absolut perfect. Da, aș mânca, aș super mânca. Aș mânca, ce aș vorbești? Mânca, da. Arată super și... Place, îmi place și că a pus osanul, ceapă. A pus ceapa de primăvară, frumos, chiar frumos. Frumos. Frumos! Bun, hai să vedem ce mai avem. Pui cu paste. Un pui vere. Aceste pene cu un piept de pui să fie oare chicken Alfredo? Da, ceva de genul, da, nene. Bă, sincer și eu vă găs puiul cu paste. Puiul cu paste mi se pare gen cum e la noi, nu știu, mămăliga cu pâine. Nu, de fapt nu mămăliga cu pâine, nu. Cum e la noi cartoful prăjit cu ceafă de porc. Cu ochiuri și brânză. Da. Gen, da, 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 da. E ceva feeling. Da, n-are da. Cum să nu fie feeling. Da. Genul ăsta. Dar vezi că omul a crestat și l-a umplut în crestături cu... Cu ce l-a fi umplut? Ca șcaval. Să fie oare cheddarul din gama de lux? Nu știu, nu-mi dau seama. Puiul cu paste pare ceva foarte american. Da, este, cu siguranță. Dar e fantastic cum la noi e full de pui cu paste. Nu știu de ce, nu înțeleg. Dar prezentarea e superbă, n-ai ce să zici. Amin, a încercat omul, a făcut frumos. Știa că trimite poza aici, da. Că e clar. Da, da. A vrut să câștige. Da. Și asta deasupra e gen cașcaval? Da, că în crestături, deci l-a crestat. A, băgat. A pus bețișoare de ceva, cașcaval. Ăla e pui, am crezut că e cartof. Da, e un cartof cu coajă. Și eu am crezut că e un cartof, da? Dar e, cu siguranță este pui. Paste cu cartofi. De asemenea, foarte frumos, ierburile aromate, uscate din... Bă, arată bine! Amin! Adică arată bine, aș da! Nu știi, mă, nene. Aș da! Da, în fine, nu. Aș scoate puiul de acolo și aș da. Da, mă rog. Ține de foame! Sosul e o leacă runny, uite-l acolo cum băltește. Da, amin, nu e groaznic acum, să nu vreau să par eu. Tocmai ai distrus masa unui om, omule. Da, aia e. Bă, dacă tu ai mâncat și ți-a priit, aia e tot ce contează. Bun, hai să vedem mai departe. Da. Hai, ia. Uu. Ei, McDenea. Eu McDenea. Șef cu vere aici. Eu McDenea de aia de la metrou. Focaccia tumefiată. A, uite, avem și de aici. Care paliativ. Ultima sută. E focaccia regelui Mihai. Dar cred că e lasagna, nu? Nu știu, nene, nu se... Da, uite, putem vedea o lasagna pe jumătate de tavă. O abordare a unică. A făcut o vere, știi? I-a făcut trei straturi. A făcut așa cu tava. I-a făcut trei straturi și după aia a citit orice focaccia are cel puțin cinci straturi. Și a făcut-o pe așa și a zis, ok, e o lasagna autentică. Da, nu știu ce să zic. Arată rău viața mea. Trebuia să o tai, să vedem și noi ce-ai băgat da, pe acolo. Da, secțiunea, că așa, ce să dau eu seama. Dacă e lasagna, cred că a făcut respectiva persoană, autorul, bucătarul a făcut foaia. Da, aș băga!
Mă văd aici că pare, adică pare că e de aia cu sos frumos. Da, da, da. Adică pare că e o lasagne de aia românească. Sos care arată mai degrabă gem de prune, dar mă rog. Cu o lasagne de aia românească la care eu m-aș băga ruși de tine. Da, nu, eu, da, am good. Bun, ai, mai departe. Japonia! Cineva se uită la anime-uri. Yoroshiku, onegai shimasu. Doar okay. Prieten. Ok, da, ok, da, bun. Da, băi, Jojo, ce zici acolo? De ce se uită orezul la mine? Da. Așa sunt lichen din gam. Ok, scuze. Cred că e pesto, nu? E pesto, da, da, e pesto. Probabil, da. Dar îmi place cum a întins ăsta așa pe farfurie. I love it so much. I-a făcut o dungă. I love it so much. E fine dining. Da, da, da. Și pilaful în formă. E literalmente pilaf. Cum pui ăsta în formă așa? Îl pui în formă și după aia... Îl dai pe... Și el stă, că e, are ah, amidon. Ok, ok. Nu e, chiar e easy. M-a puțin foarte tare să-mi comentez asupra farfuriei. Da, mă rog, nu, las, că farfuria nu e... Îmi place, e de-aia după care mâncai felii de-alea de pâine cu pateu. De-alea așa mari, de-alea groase. Mâncai sandwich-ul cu cașcaval de la, da, sandwich maker. Da, da, este acea farfurie. De ce sunt castraveți în pilaf? Sunt dovlecei, omule. De ce? Foarte bine că sunt. Mai bine să fie decât să nu fie, care e problema ta. Da, nu știu dacă aș băga. Da, bă... Nu știu dacă aș băga. Bun. Bun, ia să mai vedem. Departe. Oh, good morning. Și creditul acolo. Mergeți, guys, dați follow. Bă, dacă vreți să mâncați un burger bun aici, vă da, ziceți, da, la, da, restaurantul aici mergeți, la restaurantul, da, lui Beatrice. Damn. Și ne zice toate ingredientele sunt mai calidale, inclusiv făina din care a fost făcută chifla. Băi, du-te, bă, bă, nene, lasă-mă că nu te aici cred. Uite, permite-mi să nu te cred. Ia, vezi, bă, vere. Chifla făcută în casă. Chifla făcută în casă. Chifla făcută în casă. Cu susan, prăjită, frumos, așa, cu dacă bacon, mă și, cu... Că mă și mie, că e foarte mult susan. Da, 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 da. Ăia nu-ți dau la... Că... nu-ți dau atâta susan. Păi nu, nu, mie mi se pare prea mult. Cașcavalul ăla s-a topit frumos, l-a făcut, știi cum a făcut? A pus la patty-ul, știi, carnea când o faci, o prăjești pe o parte, după aia când întorci pe aia altă parte, îi pui cașcavalul peste. Mm. Ah, da, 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 am văzut, și am văzut. Ăla pui am văzut pe TikTok. Pui ăla că da apă și după aia pui capac, știi? Și se evapora pe aia și ba, se face la frumos. Frumos. Da, tu observi greșeala fatală din acest burger? Nu știu dacă o observi. O observi, nu? Nu. Trebuie să o observi. Nu știu. E o greșeală fatală, așa, dacă te uiți pe straturi. Fatală deci deloc. Avem niște sălățică, niște roșioară, da, ai așa, cașcavalul, baconul, sosuri. Roșie, mă, nene! A, roșie? De ce? Hai de mă, frățioare! Lasă-mă, mâncați-aș mai bă, simt încetați cu roșiile în... Bă, mai bine pui roșii decât să pui sosuri, sincer. Părerea mea, sinceră. Eu nu am problemă cu roșia în sine, mi se pare doar că roșia se face ca toți draci într-un burger și gen... Adică o faci tu totul sos. Se face ca toți dracii. Nu e adevărat. Totul. Chifla nu e adevărat pentru că nu știți să țineți burger. Când mâncați burger, deci vă învăț eu, când așa. Mâncați burger, că ăsta e secretul. Mm. Nu-l ții așa. Da. Îl ții cu... Da, cu... Nu, îl ții cu degetele mici din spate. Aha, aha. De aici. Aha, aha. Aha. La găs de aici. Ca să aibă pe un să iasă cei de ieșit. Păi tocmai ca să nu iasă. Mm-hmm. Dacă faci asta, nu iese. Da, că le ții... Am înțeles, ok. Chiar nu da, este, okay, nu da, nu te crede, te crede. Nu, eu nu știu, cred. Nu știu, eu urăsc roșiile alea în burger. Bravo, Beatrice, îmi place. Frumos, da. Aș super, da. Aș super, da. Da, respect. Dacă aș ține cu degetele mici din spate, și aș super, da. Bun, mai departe. Ia, ce mai e? Ne arată și ce s-a folosit. Tot cu product placement, respect. Frumos, frumos, dar cam leneș așa, nu te supăra. Da, acolo cu soi și după aia mai uite ce plante frumoase are în casă. Are plante frumoase, prezentarea ți-a ochii, știi? Dar ce a făcut? Adevărul acum, ce a făcut? O pastă cinstită, cum adică ce a făcut? Da, fiert, le ia de eu la cât de zoom, poți? E o pastă cinstită. Da, ce e nu-ți convine? Cinstită nu zic, dar usili, da, frumos, dar gen... Hai că ești căicotaș. Nici măcar n-a uite și tot pisica. Ceapă. Hai că, mă, nene. Uite și pisica. Mă, nene, a luat sosul. Tu înțelegi ce a făcut omul ăsta? Ce? Ia. Deci, fii atent. A pus o oală la fiert. Așa. A fiert apa, da. Așa. Cât poate să-ți ia? 2 minute, maxim. S-a uitat pe cutie la paste. Cât zice astea? 10 minute, bun. Hey, set the timer for 10 minutes. Și le-a pus acolo, da? După aia, într-o altă tigaie, a luat sosul de la Lidl, a pus câteva linguri de sos de la să se încălzească, a scos pastele, le-a pus în tigaie, a pus o leacă de apă de așa, în 15 minute omul mânca. A, și-a mai răzuit niște... Așa și? Patigeanu. Dar care e problema cu chestia păi asta? Păi ce asta e? Ce a făcut, de fapt? N-a făcut mare lucru.
Dar ce că nu s-aș paste? Tu nu mănânci paste? Ba da. Păi ba și da. Atunci ți-i cât îți ia? Te chinui la ele. Nu mai iau. Te duci cu niște trufe. Mai tai o ceapă. Te duci mai, în spatele blocului, caut o trufă. Mai tai un usturoi, mai tai. Și de unde știi că n-a folosit usturoi? Păi pentru că uite că a luat sosul gata făcut. Păi și ce? Ce mai faci? Păi și pui usturoi la sosul gata făcut, ce are? Nu. Haide, domne, lasă. Arată foarte bine, nu zic că n-arată. Prezentarea este super, da, într-adevăr. Și nu doar guș n-ai de unde să știi. Farfuria în sine, ci și cum a aranjat. A făcut packshot omul meu. Literalmente a făcut packshot. Așa, și a pus și astea. Nu, foarte frumos. Ce ai cu foarte el? Frumos. Problema sau mea e că, știi, ne-a furat ochii și de fapt efortul a fost spre deosebire de lasagne. Aici s-a muncit, bă, vere. Lasagne aici discrimin... s-a muncit, chiar și așa. De neaua asta discriminată. S-a muncit viața mea. Bine, hai mai departe. Hai, ia. Oh, video. Băi, du-te. În pâinică a pus briu. Băi, lasă-mă. Un admirator al emisiunii ne trimite camembert de lux în pâine cu usturoi și rozmarin. Bă, du-te. Arată amazing. Holy. Arată superb, da. Arată absolut amazing. Chiar arată super. Asta efectiv bălesc. Se bate cu foame. Ăsta e, ăsta se bate rău de tot cu foame. Se bate cu burgerul. Da, cam stai bine. Mai avem. Ia uite, ia uite, ia uite. Rozmarinul ăla. Sai de capuș de zilele superb. Mele. Cam superb, da. Efectiv vreau să mă o să-mi fac. Da, mai bune pastele alea că are pisică. Absolut superb, foarte frumos. Niște bravo. Close-up-uri făcute cu macro să se vadă cultura cu care s-a făcut brânza. Place că așa scris în paranteză. Mi-am permis o glumă. Bravo. Permiteți. Respect. Permiteți că-ți permis pe banii tăi. Pentru mine cred că ăsta e. Da, asta că ne-a și luat ochii cu ăsta. Da, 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 da. Ne-a da, și luat ochii cu video-ul ăsta. Ia uite cum faci. Hai, dă capuși de zilele mele. Păi ăsta e marketing. Timp că urmează necazul. Hai ce e vedem. Necaz, ia? A, nu, ba nu. Oh, nu. E cam necaz. Nu, what do you mean? Așa arată polonezele, ce vrei acum? Dar poate de multă carne? Este enorm de multă carne. Este foarte multă, dar mănânci să simți și tu, să te simți om. Mie nu-mi displace așa de multă carne. Nu am să te mint. Bă, sincer, mai degrabă îmi place acest preparat datorită feței de masă. Și față de masă e frumoasă. Sincer, mușamau asta îmi aduce aminte de vremurile bune. Da, și cred că și pastele, știi, vezi? Bă, nu pagă ele, nu pagă ele, dar mi se pare exagerat de multă carne. E mai multă carne, dar eu aș mânca cu atât de multă carne, pentru că carnea este asta bună. Asta ești ca om. Tagliatelle bolognese pe mușamaua a bătrânii. Vreau să menționez că găzătoarea aia nu e ideală pentru parmezan, ne zice Bușu. Bușu are păreri. Da, Bușu cumva, da, am înțeles. El Bușu știe care e treaba cu asta, cu găzătoarea. Exact. E plătit ca să-și dea cu părerea. În organigrama companiei, el are senzația că părerea lui contează. Bă, băiatule, astea stale mele au fost foarte bune. Foarte bine. Foarte bine. Chiar dacă... te cred că au fost foarte bune. Eu nu te cred că au fost, da. Eu cred că tu nu iei în considerare câtă muncă intre în a face un sos ăsta de bolognese. Păi ăsta e sos, asta e doar carne. Bun. Bun. Oh! Oh! Paella! Ce e asta? Așa mănâncă și ăștia la Barcelona. Cum ce e, măi nene? Fasolică cu ciolan, iachnie. Ah, e efectiv fasolică cu ciolan, dar arată foarte bine. Arată minunat. Pentru că fasolică cu ciolan arată amazing. Arată perfect. Îmi rupe la mic dejun după. Bă, arată pe amazing. Arată incredibil, dude. Ești prost. Superb, I love it. Deși, mă rog, eu nu sunt neapărat cel mai mare fan de porc afumat, asta e preferința mea, ce să zic. Dar cred că asta e, nu e un ciolan ăla afumat. Eu refuz să mănânc aceste puternic. Tipologii de mâncări românești, dar m-aș băga aici. Arată super bine. M-aș super băga sincer, aici. Sincer, pentru mine concurează cu camembertul în pâine. E aproape. Aia, e aproape. E pe acolo. E drept că e aproape. E, it can hold a, cum îi zice, candle da. To it. Și da. Cu pâine că mi se apleacă, zice da, cineva. Da, literalmente, cu pâine de-aia. Pâine de-aia pe vatră. Lucioasă. Da. Știi? Da. Bun. Ce poate fi mai bun decât o fasolică? Nimic, adevărat. O, ia uite aici, amuz bușuri. Aici un admirator al emisiunii ne-a trimis niște amuz buși. A, chiar așa, uite, vezi? Nu știu ce e asta. Că-ți amuz a, nu, e nu, gura. Nu. Amuz buș ai e... Bravo, ai făcut exact aceeași glumă ca bușul. Gura amuzată, cred că înseamnă. Don't take my word for it. Găticul produse Lidl Deluxe, un spectacol pentru simțuri. Delight to the senses. Isn't it, my friend? Cred că merit să fii surprins. Da. Simțurile tale merită să fie surprinse. Surprins, da. Și le-a făcut aici cu icre. Dar ce le-a sunt? Făcut cu foietaj în formă, știi? Care crește la cuptor și poți să le umpli
umpli cu tot felul cu de... Cu ce vrei tu. Da. Și uite că a făcut și cu dovlecel, făcut aici frumos fâșie, vezi, înfășurat în jurul... Respect omul ăsta. Da, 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 da. Chiar frumos. Chiar o petrecere de team building corectă. Arată spre bine, n-am stimit. Chiar arată bine, da. Nu știu să zic de steagurile de pătrunjel, dar în rest, în rest așa pe balota. Da, au un mic moț acolo. Nu e nimic. Uite aici s-a muncit, bă, nene, nu la janghina aia de camembert, băga la cuptor. Taș, băi! Bă, nici acolo nu prea s-a muncit, n-am vezi stimit. Vezi că ne da. Cheamă Fragster. Mai departe. Prietenii mei dragi, iar a venit sărbarea după cuștiniele. Îl duce. Mai departe. O, pizza de pizza casă. Pizza de casă, de asta îmi făcea bunica mea aici, cu ketchup, let's go! În timp îți faci matricile. Citat direct de la admiratoarea emisiunii. E pizza de casă plus I hate ketchup-ul pus așa, dar mi-a pus mama că sunt la regim. Nu. Ți-a pus mama că ești la regim ketchup? Era că te îngrași de la ce? Roșii. What? Ești la regim, trebuie să mănânci ketchup. Facilitează, stimulează metabolismul, da. Suntem ketchup. La regim, mamă, băgăm o pizza de casă. Da, cu ketchup. Bă, a mine nu e rău, n-am stimit. Eu aș da doar din nostalgie. Pentru că aici aminte de pizza pe care o făcea bunica. Bă, genul ăsta de pizza e foarte underrated, sincer. Adică dacă de acord. Faci-o cu un blat mai ca de focaccia, așa, știi, de la fermentat până la Dumnezeu, de bă, are numai bule în el, știi, și după aia pui cașcava și ulei și alea și Doamne, aș muri. E gustul de deep dish, știi? I love it. I absolutely love it. Nu știu, dar e ceva la cuptorul ăla românesc, de la are toată lumea. Da. Face ceva la blatul ăla care nu mai, nu-l găsești. Și e bun în felul său, nu știu cum să explic. Absolut, 100%, da. Bă, sper că ai trecut la mate. Sper că, da. Bun, mai departe avem un entry special. Oh, let's go! Avem un entry special de la... A făcut Leberwurst. De la... Ce? Ce e ăla? Nu știu. E cârnatul ăla, e pateu. E vărs care muncește? E cârnat pateu. Aha. Știi? Nu. N-ai avut această experiență niciodată? Ah, ba da. A făcut Leber, cred. Mic dejun, bă, n-am stămint. Aș cam da la acest mic dejun al campionilor. Am dat la un Leber cinstit. Cu pâinica asta, cu o roșioară. Cu o roșioară, hau, știi ce zic? Frumos, cam frumos. Dar ce e mic? Eu nu-mi dau seama. Eu zic că e Leber, dar s-ar putea să nu fie așa. Păi e pateu, e clar că e pateu, nu? Da. Dar e într-o formă, cumva, și după aia a tăiat. Dar pe mine mă interesează în ce este forma în care e. Da, exact. E gen coajă sau nu știu. Sunt 10 tipuri de pateu diferite. Ok, dar în ce sunt? Așa vin ele. Am înțeles, ok, gata. Am înțeles, ai făcut un mic dejun al campionilor. Am înțeles, a luat. Păi a luat ăla doar. A făcut nimic, practic. A tăiat pâinea și a desfăcut cutia. Cam asta. Și a spălat roșiile, cam asta ar fi tot efortul. Dați-l afară. Taci, băi, Scărlătescu. S-a muncit. Zici că ești Scărlătescu. A scos capacul de la roșii, da, corect, așa e. Bun, mulțumim, Emi. Mai avem entries speciale. Avem de la Magdis. Avem de la Magdis cu pere coapte umplute cu brânză rochefort învelită în prosciutto crudo. Șmecher. Băi, n-am mâncat niciodată, dar mă interesează. Așa îmi plac fructele cu prosciutto. Doamne, aș mânca toată viața, sincer. Da, e low effort, vrei să te mint? Este oare? Bine, ok, dacă durează puțin, aș super da. N-am să te mint, da. Aș super da. Aș da și cu gura altuia aș da. Și cu gura găsită pe jos. Da. Și cu gura celui mai mare dușman aș da la perele astea. Cu gura găsită pe jos la Piața Unirii 2. Și tot aș doi. Da. Doi. Da, trebuie să treci prin pasare. Da. Cum o să-mi facă, frumos. Bine. Da. Mulțumim, Magdiz. Superb, mulțumim. Ok, bun. Bun. Mai departe. Ce? Bă! Copilul de 14 ani din mine zice, bă, ce bine arată. Bă, ce bine arată fish finger-urile astea. Da. Aici putem vedea un purtător de vanș cum ne-a pregătit. Un skater, da. Un om care știe să dea kickflip. Cum ne-a pregătit niște cartofi noi cu fish sticks și probabil niște crochete de cașcaval. O masă perfectă pentru un student de la Politehnică. Sincer, da. Dar cartofii arată super. Da, chiar da. Arată chiar minunat. Da.
Șmecher. Vezi că e super, da. Și a pus și în tigaie. Mai trebuia un sos să ne mai deci dai aici. Și le-a făcut în altceva și le-a pus în tigaie pentru prezentare, gen. E prezentare, da, de da, servire, da, e tigaia, da, da, de servire, da, gen. Da, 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 da. Dar îmi place foarte mult tigaia asta. Merge, aș super face un saganaki în ea. Aș băga aici un, dacă îmi place mie de la 10 ani, aș băga aici un sos samurai. Știi ce merge în tigaia asta? Să faci un cartof de aia dofinoaz. Un gratin de la de cartofi. Nu știu. E cartofi când îi tai așa, cum am tăiat eu. Cartofi când îi tai așa, ah, okay, peliuțe. Aha. Și pui cu baguette, smântână. Baguette, baguette, oh, oui, oui, madame. Madame, oh, I would like to stick my baguette. Și moale și are și toată smântânica aia de... Wow. Hai, lasă-mă. Mori, hai, mori! Lasă-mă că n-am mâncat. Vă vorbește și română sau mai stau mult cu Google deschis? Oh. Bă, a făcut nu mă uit, a făcut friptură din țelină. Pepene. Ah, pepene. Fuck. Ok. Imitații de tuna da, da, da. Am văzut astea. Cu turmeric și salată. Îmi plac super mult astea. Dar ce, cum adică? Nu înțeleg. Adică, nene, bă, prăjești cum ai prăji fripturică. Pui în tigaie, în ulei, cu unt. Is it like a thing? You baste it. Da, am mai văzut țelină. E like a thing pentru, like, cum îi zice? Vegani. Da, da, da. Pe mine mă enervează că totuși o prezintă ca pe carne, dar gen mi se pare super fain. Da, mă rog, asta e preferința mea. Mă enervează că prezintă, da, gen, ca, da, pe, mă rog, carne. Da, gen, mi se pare super interesant să gătești bucăți mari de legume așa, știi, ca pe cum ai gătit friptura, mi se pare cool. Păi, dar și cum, eu nu înțeleg pepenele ăla având gen 2 tone de apă, uh-huh, cum îl bagi la cuptor? Cum adică? Cum îl bagi la cuptor? Păi ce zic, crezi că nu se evaporă apa? Păi se evaporă, dar cum mai gustă el după fără apă în el? Asta e întrebarea. Păi rămâne esențialul, ca să zic așa. Aha. Cartofi cu tumeric și salată de varză roșie. Că astea nu sunt... Unde sunt cartofii cu tumeric? Aha, continuă. Hai, lasă-mă. Continuă. Bă, dar arată ca... Arată tuna, da. Da, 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 literalmente, da. Tare. Da, chiar tare, sincer, șmecher. Mie chiar îmi place, mi se pare șmecher. Nu știam de treaba asta. Și sunt super bune la gust. Adică chiar e, știi, e like, a, wow, nu credeam că pepenele ar putea avea acest gust. Sau, a, wow, nu credeam că țelina ar putea avea acest gust. Eu mi-am făcut țelina la un moment dat, tot așa, știi. O faci ca pe friptură, nu, în unt, în alea, în... Super bun. Aș super, it, da. I love it. Bă, ce, Doamne iartă-mă. E un tort. Tort. Bă, ăsta e pe ăla. De ce le-a pus unele peste altele așa? E turnul din Lord of the Rings. Da, e turnul Sauron. E ochiul Sauron aici. Da. E ochiul Sauron după ce a văzut... Nu, știi ce. Știi ce cred că a făcut această persoană? Cred că a luat 2 panetone din gama Favorina. Și le-a pus unul peste altul. Și le-a pus unele peste altele și le-a trântit un frosting peste și a zis tort. Așa arată. Vrei să auzi hot take-ul meu? Ia zi. Aș cam da. Nici eu nu zic că n-aș aș da. Cam da. Nici eu nu vreau să zic că n-aș da. Dar de ce e atât de înalt? Asta nu înțeleg. Nu știu, a vrut să epateze. A vrut să flexeze pe noi. Da, da, da. Și asta ce-s bile de... E o lumânare, omule. E o lumânare? Nu vezi că are lumină? Da, dar nu arată ca o lumânare, totuși. Tortul de la pomană. Da, uite aici o floricică, două, păi, floricici. Da, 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 da. Am pus floricele. Frumos, mie îmi place. Măi, dar uite-o pe asta din vârf. Da, asta da, e da, adunată din fața blocului. Deci măcar nu glumesc unde găsești, da, asta. Da, le-a luat din piața de flori. Băi, aș cam da. Arată oribil, dar aș super da. Nu știu da, de ce. Da, și eu aș da. N-am să te mint chiar. Adică da, dacă chiar e panetone pe dinăuntru, sunt super curios cum e cu glazing-ul ăsta. Da, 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 da. O, niște sliders. Tot așa pentru petrecerea de la corporație. Ce zburie cu chifle făcute din ingrediente Lidl? Pentru că eu doar de la Lidl cumpăr. Ne spune un admirator al streamului. Șmecher, bravo, felicitări. Păi stai un pic, tu nu ești cumva aceeași persoană care a făcut mai sus chiflele? Bă, ăsta a făcut 2 în scrie ca să câștige. Bă, dar nu, nu cred. Nu, nu, fii atent că aici, dar nu știu dacă observ, dar aici, odată nu cred că avem bacon. Și a doua oară, frunza de salată este sus, da. În timp ce dincolo era jos. Era jos, da. Și avem în continuare roșie. Dacă cașcavalul ăsta nu l-ai fi topit și tu. Da, n-a vrut să-l topească, a vrut să fie așa. Da, adică de o petrecere de corporație aș da. Arată-le că nu prea, nu știu, chiflele, adică, bine, știi ce? Eu cred că sunt aceleași, adică chiflele gen arată identic, Susanul de pe ele. Nu, mai bine celălaltă. Susanul de pe ele arată identic. Că e Susan. Susanul cam... Păi nu, dar zic cantitatea de Susan care mi se pare multă. Era mai multă dincolo. Da, și plus că celelalte n-aveau Mac. Cum bine, astea. Mă, nene, hai. Yes. Bravo, sper că ai câștigat petrecerea la corporație. Arată bine, da. Dacă ai venit cu astea la mine la corporație, ți-aș fi dat ție toate cadourile de Secret Santa. Ai plecat acasă cu 28 de căni și 14 perechi de ciorapi. Iată-l pe mândrul bucătar. Am înțeles. Asta scrie și bușul, un altul cu mândrul bucătar. Ești un mândru bucătar. Bravo, frate.
Super tare. Ah, da, uite că nu e la corporație, e la el acasă. Nu că e la el acasă. Cred că a fost la întâlnirea cu mama și tata socru. Da, și a zis, da, mă, că îi dau pe spate. Dau pe spate. Păi, bătrân. Să nu mai frece la cap. Bravo. Tare, bravo. Bărbat cinstit. Bravo. Oh. Oh. Dar de ce arată așa de cursed? Cu mouse-ul ăla, e un gamer. Oh my god. De fapt nu e un gamer cu mouse-ul. E mouse aici, da, e la birou. E la, da, e ceva. Birou de ăla, de la un binecunoscut lanț care vinde mobilă. Mavro. Da, exact. Dar, dar ce e asta? E pește, e un filet. Deci se dovlece la gătaie cu un filet. Aha. De pește și un sosuleț alb. E sosulețul... nu. Mi se pare atât de greu să faci un dovlecel panic care chiar să fie bun și să, să poți să spargi bariera aia de, de coacere, nu știu cum să explic. Adică... Mi se pare că mulți dovlece pane nu sunt destul de, destul de bine copți. Moi înăuntru și aia e... afară. Da, da. Păi unii cu alea de ulei și se face poșghiță. Știi tu. Yes. Bine, omule, ce să zicem? Poftă am bună! Și... Da, ok, în fine, da. Orez cu ciuperci și șnițele de pui cu niște făgâne. Cu niște frâne de soia. Uite, frățioare, aici, nu cum te-ai dus tu la șef. Șnițelul l-a prăjit în uleiul din care s-a prăjit șnițele toată săptămâna. Au rămas vestigiile șnițelelor trecute pe el acolo. Doamne, doamne, doamne. Șnițel milanez, dragi prieteni. S-ar zice. Nu, ăla milanez nu e cu parmezan? E cu parmezan, dar păi atunci nu te mai... Nu, dar ce zic e că n-are, dacă nu cunoști. N-are pe smet gen Sanchi, adică poșghița e din ou și atâta. Aha, aha, aha. Da, nu știu, n-aș... Am murit toată viața mea orezul cu ciuperci. Bă, mie îmi place de mor orezul cu ciuperci. Ce să zicem, gamer? E poftă bună și ție. Poftă bună, gamer, e sport la sală. Să crească brandul mare. Da, fix, asta e masa unui, unui băiat de, de merge la sală. Da, și o face de fiecare dată, doar că acum a pus orezul într-un bol și a pus frânele de soia ca să ia ochi. Bun. Superb. Oh, let's go! Dacă nu vede lumea. A venit tartarul. A venit tartarul. Go! I love it! Da! Puternic! A venit tartarul. Totul cruci! Așa se mănâncă! Avem un tartar de vită păcut cu muștar din gama de lux, totul finisat cu un gălbenuș perfect. Cam prea perfect, trebuia să-l tai o leacă să curgă, știi? Era mai mouth watering. Dar așa. Dar gălbenușul ăla așa gol? Da! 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 Așa! Și în mod normal, știi, dai cu un cuțitaș așa pe el să-i strici structura de rezistență și să curgă un pic pe margine. Mamă, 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 mamă! Ador! Superb! Avem așa... Mai avem trei inserții care nu se califică la concurs. La concurs achile vi-l dăm vouă. Mai avem trei inserții. Prima este de la Giulia Ivașco, cărora le ia stai așa. Ia și tu. Căreia îi mulțumim. Aceasta a gătit, am uitat ce a gătit, stai așa. Tortelloni cu ricotta și spanac cu tomato sauce with Barolo wine plus parmezan și vin fiert, dragi prieteni. Da, mă. Hai, lasă-mă. Îmi place foarte mult poza. Mă simt așa ca și când trag cu ochiul. Știi? Ce mănâncă știi ce? Păi v-ați folosit Instagram-ul. Arată amazing. Arată super, da. Arată amazing. Ia-o și în fapt. Ia-o și, da, exact. Arată absolut amazing. Mă sper, da. Arată binișor, da. Îmi place mult asta de... Ia bă ce mănâncă. Și balotează ea acolo, mă nene. Da. Mai departe o mai avem pe Bianca Giurcanu, care a mâncat ribbon noodles with porcini mushrooms cu tomato sauce, cu rucola și parmezan. Băi, ce vorbești, bă, frate. Are și un panetone acolo și un vin. Hai zi, hai, păi asta. Glumim, arată absolut da, superb. Da. Are absolut superb. Dar vezi că a furat, nu știu cine de la cine a furat vinul la fiert. Cum adică? Vinul la fiert de acolo. E din sticlă, că e mulled wine. Sau ce? Ziceam că era și în insecția trecută de la Giulia. Ok. Sau poate au făcut împreună, cine poate ști? Cine poate ști? Nu putem intra în viețile personale ale oamenilor să aflăm. Mulțumim, Bianca, foarte frumos. Mulțumim. Să-ți dea sănătate, a luat și panetonul ăla bun. Mm-hmm. Mai departe avem de la Adina Marina, nu ne zice ce e, dar poate ne zice... E un ravioli cinstit. Tot ceva, da, un ravioli acolo cu, domnule, niște busuioc, văd un sos de roșii cinstit. Arată bine, vrei să te mint? Ia uite. A, uite.
Ia uite, e cu să câștigi Instagram. Da, sincer, chiar să știi. Prezentările sunt de vise, drept. N-ai ce să le zici. Frumușel. N-ai ce să le zici. Cam frumușel. Mulțumim foarte mult, fetele. Sărut mâna. Mulțumim. Sărut mâna Șadinei. Nu par impresionat. Ce să-l impresioneze pe ăsta, mă? Ce să-l impresioneze pe ăsta, mă? N-auzi că Ilia Salmonella zi lumină. Nici nu știe să mănânce. Bun, acum întrecându-ne la competitorii noștri. Deci am zis cine este pe lista de finaliști. Asta odată. Da. Pentru mine asta e, sorry. Da, absolut. Pentru mine asta e. Absolut. 100%. Da. Ciolanu are... Aș... L-ai băgat finalist? Eu da. Deci eu am zis deja, eu rămân cu asta. Acum trebuie să alegi și tu una. Așa, trebuie să aleg între... Păi da, facem una și una și dăm la ceață. Burger voteze. Și fasolică. Burger, fasolică, nu știu dacă mai era altceva. Păi te mai tentează ceva pe aici. Pizza asta? Nu. Da, am uitat de pepene. Știam eu ceva. Am uitat de pepene. Eu aș băga pepenele, n-am să te mint. Ai băgat pepenele final, nu de altă, dar așa aș vrea să bag pepenele. Aș băga pepenele, ar însemna să-l bag peste... Mamă, așa se simt și ea la... Da. Șef la cuțite. Da. Să-l bagi peste ce care era finalistul? Burger și fasolică. Bă, eu cred că e peste burger și fasolică, sorry. Da, uite și eu cred un pic, da, da, e cam frumos. Facem între pepene și ăla cu camembert? Așa aș face, da, cam așa facem, nu? Adică știu că așa e destul de basic, dar cam arată amazing. Arată foarte bine, da. E, nu e chiar așa de basic, totuși. E, fapt, nu. Bec, da, nu s-a muncit, e adevărat. Aveți 2 minute să votați. Polul este acum activ în chat. Uite ce se bate ăștia. Uite ce se bate ăștia. Hai, hai, hai. Votați, votați, dragi prieteni. Scorul este foarte strâns, doamnelor și domnilor. Din păcate, cred că pepenele are dezavantajul de a fi neconvențional. Da, știi? Și atunci mai greuț. Țap, țap, îngeraș. Unde-i prezența la vot? Da, așa e românul. Așa e românul și poate să plânge că de ce ai ieșit ăla. Hai, vezi. 50-50. Scorul este literalmente extrem de strâns. Camembert-ul a câștigat camembert-ul câștigă cu diferență de 12 puncte. Da. 12 oameni. Literalmente 12 voturi. Zicea cineva, votați răul cel mai mic. Tu, doi. Felicitări persoanei camembertiene. Bravo. Îi zicem imediat și cine este. Avem aici desfășurătorul. Două secunde. Andra Juanca. Sau Juanca. Juanca bănuiesc. Bravo, băi, Juanca. Bravo, băi, Andra. Felicitări. Îți trimite Lidl un coș cu de toate. Felicitări, Andra. Bravo. Facem și finala mică. La finala mică îți dau eu o turtă de asta dulce.